Salutare toată lumea, eu sunt Marian și astăzi o să vă arăt cum să vă descărcați Minecraft versiunea 14. Mai întâi dați pe Aptoid. Dacă nu aveți Aptoid-ul, puteți să intrați pe internet și scrieți acolo Download Aptoid. Deci aici. Bine. Eu dau. Asta. Se va încărca și să știți că Minecraft-ul versiunea aceasta nu se poate lua de pe Google Play. Bine, dați aici Install Aptoid de Android App Store. Bine. Dați la Install nou de aici și să vă uitați aici la instrucțiuni. Este el, instrucțiuni. Sunt foarte importante. Prima dată dați la setări, apoi la securitate și dați aici, dacă nu știți ce înseamnă un loc de securitate, adică înseamnă surse necunoscute. Bine, dați OK, apoi install și îl veți avea. Eu l-am descărcat mai înainte. Așa, dacă l-aveți, eu uite l-am aici. Puteți să-l vedeți. Așa. Bine, vom intra puțin pe el. Dați la următor aici jos. Următor. Tot așa. Bine. Și așteptați puțin. Și dați aici la căutare și scrieți Minecraft. Puteți să dați ori pe Minecraft de aici, ori Pocket Edition. Nu contează, eu voi da pe Pocket Edition. Cred că ar fi mai bine să dați așa. Bine. Se va încărca. Așa. Veți da tot mai jos, să veți căuta. Și uitați aici să vedem dacă e acesta. Ia să vedem ce versiune este. Exact. Și să ne uităm și ce versiune. Aceasta este ultima. Puteți da pe ultima, dar eu voi alege altul. Cred că e aceasta. Stai să... Bine. Și o veți cumpăra. Probabil mulți dintre voi știu cum arată. Este foarte mișto, foarte. Eu voi scrie unul. Voi scrie așa puțin. Normal că nu așa se scrie corect versiunea, dar eu voi scrie așa momentan. O veți căuta, așa ultima versiune, cum am zis. O veți scrie ultima versiune. O veți cumpăra și poate vă va cere din nou cu sursele necunoscute. Și atât am fost eu, Marian. În acest episod n-am putut să-l fac cu Alex, dar ne-am gândit să facem episoade împreună de Minecraft. Și până în episodul următor, eu vă zic, bye bye!